Salutare jucători de osu și bine v-am găsit la un nou videoclip. 2018 a fost cu adevărat un an special și plin de evenimente pentru comunitatea românească de osu, în care aceasta a crescut destul de mult. Deși am avut parte de câțiva jucători vechi care au trecut într-o stare de inactivitate, player base-ul țării noastre s-a mărit în mod considerabil și în acest timp au apărut mulți jucători noi, foarte promițători, unii dintre ei având o ascensiune cu adevărat incredibilă. Însă, cereașa de pe tort a fost cu siguranță performanța echipei României la OSU World Cup, care a reușit avansarea din faza grupelor și o victorie memorabilă împotriva pe atunci campioanei antitră Polonia. Toate aceste lucruri ne-au împins spre a face un videoclip pentru a celebra un an cu adevărat memorabil pentru comunitatea noastră. Așa că, fără să mai lungim, vă prezentăm Top 10 Romanian OSU Players of 2018. Deschizând lista, pe locul 10 al topului nostru se află Maxim Bogdan. Deși în prima jumătate a anului a avansat relativ neobservat prin rankings, în a doua jumătate acesta și-a făcut simțită prezența, începând o serie de double time scores care l-au propulsat până pe locul 5 în country rankings la finalul anului. Jumping-ul său este unul excepțional, cu siguranță cel mai bun pentru un mouse player din țară, însă are o viteză și abilități de streaming care nici ele nu sunt de neglijat. Maxim este un jucător ce dispune de foarte mult potențial, însă depinde de el dacă își va dori pe viitor să ne arate de ce este capabil în deplină măsură sau dacă se mulțumește să fie cunoscut doar pentru rankul său și pentru PP plays. Cunoscut mai de mult și sub numele Tickwater,
Tike este un jucător care se bazează foarte mult pe aim-ul său excelent, un aim care este chiar mai bun decât mulți dintre cei care se află mai sus în listă. Pe deasupra dispune de un consistency și accuracy foarte bune, la 99,32%, având cel mai mare overall accuracy din rândul top playerilor români, dacă nu-l socotim pe Rohulk. Un avid nomad main, el joacă în principal jump aim maps, dar și tech oriented maps uneori, care reușește mai mereu să le dea AFC cu foarte high accuracy. El se descurcă foarte bine și pe hard rock, multe din top playerurile sale fiind făcute cu acest mod. Toate acestea i-au permis să câștige un loc în echipa României la OSU World Cup 2018 și locul nou în clasamentul nostru, iar dacă pe viitor va încerca să facă ceva mai des scoruri din afara zonei sale de confort, poate o să-l vedem chiar mai sus. Una dintre marile revelații ale topului românesc în anul 2018 a fost fără îndoială Rolly. Afinitatea sa pentru hărțile cu dificultate foarte crescută i-au permis să își dezvolte skill-ul foarte repede într-o perioadă de timp scurtă, reușind să joace și să facă scoruri pe hărți aim și speed intensive extrem de dificile cu no-mod și mai ales double time. Playstyle-ul său include o suprafață de joc a tabletei foarte mică și abilități bune de alternating, rezultând într-un jucător cu un aim extrem de rapid, capabil să joace până și 300 BPM jumps. De asemenea, și el a făcut parte din echipa României la OVC, unde a avut o evoluție solidă, mai ales din poziția unui 4-digit la momentul respectiv. Rolly este un jucător care progresează în mod constant, iar dacă evoluția sa va continua în ritmul din 2018, cine știe unde va ajunge într-un an sau doi. În moment, ocupă poziția a 8-a în topul jucătorilor români din 2018. Modest și tăcut, Kiwi este o persoană ce nu iese foarte des în evidență, dar pe care cei mai mulți o cunosc în comunitatea de OSU din România. El face parte din topul 10 al țării noastre în performance rankings de mai bine de 4 ani, improvementul său de-a lungul anilor fiind unul slow and steady, dar care a devenit foarte aparent în 2018. Consistency-ul și acuratețea sa sunt aproape ireproșabile, reușind o gamă impresionantă de scoruri în această speță, de la maratoane de peste 10 minute până la demetorii maps care sunt cunoscute pentru cât de dificil sunt de acuit. De notat este și pro-eficiența sa cu modul halftime, care, deși poate părea ușor la prima vedere, necesită un nivel foarte ridicat de răbdare și finger control pe low BPM. Partea echipei României la OSU World Cup, acesta a avut o prestație foarte bună, ce s-a dovedit a fiind crucială pentru avansarea din faza grupelor, lucru ce îi aduce lui Q un bine meritat loc 7 în clasamentul nostru.
Cei mai mulți îl cunosc pe Cristi datorită personalității sale excentrice. Însă, din cauza asta, deseori este ușor de uitat că e un jucător foarte bun și well-rounded. Competența sa pe Hidden Hard Rock și pe Double Time nu este de lepădat, însă punctul său forte e fără îndoială abilitatea sa excelentă de streaming, aspect al jocului care pe zi ce trece ajunge să-l stăpânească din ce în ce mai bine. Fie că este stream map de Dragon Force, XI sau una dintre frățile de farm precum Sidetrack Day sau Honesty, Cristi mai mult ca sigur are un scor pe ea. Și dacă nu e singurul full combo din țară, foarte probabil că are unul din cele mai bune accuracy-uri pe hartă. Din păcate, el nu a făcut parte din echipa României la OSU World Cup 2018 din cauza unui incident nefericit, anume că a uitat să se înscrie. Dar poate să-l vedem făcând parte din echipa anul acesta. Vuru este o persoană bine cunoscută în comunitatea română de OSU. Multă vreme a fost subiectul a numeroase glume legate de acuratețea sa, dar în 2018 a depășit toate așteptările, reușind să joace la un cu totul alt nivel. O mare parte din stilul lui de joc se bazează pe excelentă abilitate de streaming, însă unde Cristi are precizie și acuratețe, Vuru excelează în viteză și stamina. Unul dintre play-urile sale cele mai reprezentative este FC-ul său de 99% pe Elder Dragon Legend. Pe lângă asta, având câteva piesuri impresionante pe hărți precum Yomiuri și Apparition. Precizia și single tap-ul său foarte rapid îl ajută la fel de mult, după cum se poate vedea pe scorurile sale pe Once Again Double Time sau Big Money Big Prize. Deși a luat o pauză deja destul de îndelungată de la joc, sperăm că într-o zi va reveni, deoarece este un jucător de top care mai are multe scoruri impresionante de făcut. În orice caz, realizările lui de până acum îl poziționează pe locul 5, iar contribuțiile oferite comunității OSU România nu vor fi uitate nici.
Ceamosiala este unul dintre veteranii comunității de osu din România, din 2013 până în prezent, fiind unul dintre jucătorii de top din țară. El este cunoscut mai ales pentru abilitatea sa de a juca hărți double time foarte straining și high BPM stream maps precum Time Freeze, însă are un skillset destul de variat datorită experienței acumulate, fiind un jucător extrem de versatil comparativ cu ceilalți top player români. În 2018, Ceamu a decis să se axeze mai mult pe tournament play decât pe scoruri și farming. Performanțe notabile în turnee includ locul întâi la OSU Battlegrounds, câștigarea OSU World Tour cu echipa Europei de Est și locul 2 la turneul național OSU România, unde în drumul său spre final a reușit să-și învingă lejer toți oponenții, până și pe Rohal. Din nefericire, la sfârșitul anului a devenit foarte burned out, lucru ce l-a prevenit din a participa la OSU World Cup. Asta, alături de numărul ceva mai mic de scoruri notabile în 2018, nu-i aduc decât poziția a 4-a în clasamentul nostru. În 2019 însă, Ceamu pare să-și fie găsit motivația, așa că sperăm că poate anul acesta va face parte din echipa României la OSU World Cup, că o să-l vedem făcând din nou scoruri și, cine știe, poate chiar o să-și recâștige poziția pe podium în topul jucătorilor români. Self-deprecation entuziastul favorit al tuturor, Eternum a arătat în 2018 din nou că este un jucător cu potențial enorm. El rămâne unul dintre puținii mouse playeri din topul românesc care au reușit să atingă un nivel de joc atât de ridicat. Când alți jucători ar fi schimbat pe tabletă cu mult timp înainte, Eternum a continuat să persevereze cunoscând dificultățile care aveau să-l aștepte. Fiind o persoană extrem de perfecționistă, el dorește mereu să își țină gameplay-ul la cel mai înalt standard, refuzând să joace online atâta timp cât nu este satisfăcut de nivelul său de joc. Eternum este o combinație între viteză și precizie, reușind pe de o parte full combo-uri pe Fuyu Nisaku Hana cu double time, precum și Through the Fire and Flames cu hard rock. Pe deasupra, flow aim-ul său fantastic îi permite să nimerească stream-uri de orice culoare, reușind pass-uri impresionante până și pe hărți incredibil de dificile precum Euphoria cu hard rock. Așteptăm cu nerăbdare să vedem în ce feluri ne va surprinde Eternum pe viitor, deoarece încă nu ne-a arătat pe deplin de ce este capabil.
Pentru o vreme îndelungată, numele care era sinonim cu România când vine vorba de Osu a fost și încă este într-o bună măsură Rawhulk. El are un track record foarte impresionant ce include peste 300 de number ones pe diverse hărți și cea mai avansată clasare a unui jucător român în performance rankings to date, și anume locul 8 mondial. Rawhulk este cel mai bine cunoscut pentru proficiența sa pe Hidden Hard Rock, pe care a ajuns să-l joace la fel de lejer ca și pe No Mode, cu o consistență de neclintit și acuratețe de care puțin se pot apropia. El se descurcă foarte bine și pe High BPM Alternating HDDT, capitol la care rivalizează cu jucători precum Adam QS. După un an 2017 fulminant, și 2018 a început destul de bine pentru el, cu scoruri remarcabile precum Wakatsu Koto HDHR No Slider Ends Dropped sau un run ireal pe Scarlet Rose HDDT. Asemenea lui Chamo însă, el a început să devină din ce în ce mai inactiv pe parcursul anului, dar asta nu l-a oprit din a da o mână serioasă de ajutor echipei României la Osu World Cup, consistența sa asigurând o bază solidă pentru succesul echipei. Pe moment, Osu pare să fi trecut în planul secund al vieții lui Rawhulk, revenind ocazional odată la câteva luni cu câte un scor sau un livestream și deși nu putem ști ce rezervă viitorul, sperăm că va continua să ne impresioneze cu abilitățile sale, chiar dacă nu o să-l vedem făcând asta la fel de des.
Dacă e să luăm în considerare tot ce s-a întâmplat în 2018 în comunitatea română de OSU, un lucru nu poate fi ignorat, și anume ascensiunea lui Badeu. Deși era evident de ceva timp că tânărul jucător dispune de foarte mult talent, nimeni nu putea să prezică ce avea să se întâmple pe parcursul anului. Chiar din primele zile, el nu a stat locului și a început să urce în clasament într-un ritm fulgerător, trecând cu ușurință de bariera 10K PP în primăvară, 12K în toamnă, iar la sfârșitul anului a reușit să-l detroneze pe Rohal de pe locul 1 în Country Rankings după mai mult de 3 ani, cu primul play de 700 pp din România pe Songs Compilation Double Time. Un lucru care stă la baza succesului său este fără îndoială aim-ul său excepțional, care îi permite să joace hărți aim intensiv și nu numai, cu o ușurință de care nu mulți jucători din lume sunt capabili. Badeu stă bine și la capitolul reading, fiind unul dintre cei mai buni jucători când vine vorba de easy mode sau hărți cu low approach rates și incomprehensible patterns. Aim-ul și reading-ul îl ajută în a juca lucrurile pentru care este cel mai bine cunoscut, tech maps și old maps, domenii în care reușește de la zi să facă scoruri nemai întâlnite, unele chiar unmatched și până în prezent, precum City Lights sau Time to Air Double Time și multe alte scoruri care ne-ar lua prea mult să le înșiruim. Greu de înșiruit sunt și performanțele sale în turnee, unde a devenit o forță redutabilă. El a obținut primul tourney badge al unui jucător român la Kirby Mix Tournament, iar faptul că și-a demolat competiția la OSU Raw Tournament sau că a fost MVP-ul echipei României la OSU World Cup nu sunt deloc o surpriză. Este probabil că nu vom avea un alt jucător de OSU în România precum Badeu prea curând. Talentul său când vine vorba de acest joc este indiscutabil și ar putea foarte bine ca pe viitor să devină unul dintre cei mai renumiți jucători din lume. Fără îndoială, Badeu este jucătorul român de OSU numărul 1 în 2018.